În sfârșit vreau și o să mă joc și salutare tuturor, mă regăsim la un episod de pe canal. Că mă bucur foarte tare. Uite, multiplayer game. Dacă oprim asta. Ok, avem Skywars. Valabil skin. Nu o să jucăm și o să stăm pe mapa. Mapa nostru de survival. Bun, și video regăsit. E noapte. Pentru că nu am intrat pe mama. Se pare că avem niște mobi. Să nu calc. Ce proastă sunt! Revenim. Bun, am revenit. Stai că am uitat să dăm pe dificultiv. Că de ce n-am la mâncare, desigur. Deci știți că acolo, dacă voi instalați voi mapa, eu am făcut așa normală, înainte fără să adaug eu chestiile astea, voi puteți să puneți ce vreți pe dificultiv sau acolo am astupat să nu vină mobii, știți? Și da, acum mai țin mâna pe microfon pentru că am ridicat mâna. Deci e lapisul, cărți. N-am mai făcut levele, acum vreau să Envilul ne-a crescut ceva la fermă. Deci Envilul ăsta ați văzut că a crăpat pentru că l-am folosit. Aici avem de toate lemn, piatră, coal, iron, gold, diamant, lapis. Aici era lapisul sau nu mai știu. Deci am făcut un mare level. Da, o să nu avem cum să ne facem o mină. Vedeți? De boi și alte chestii. Noi ar trebui să ne punem armura că ne e frică să ne atace un zombie. Oh. Trebuie eu să-mi pun uși de-astea de iron. O să revenim. Am revenit la fabrica noastră de cacao. Am pus niște uși de-astea. Da. Acum putem să luăm săbiuța. Dacă avem sabio pe, deci...
Uitați, face. Uite. Gata. Cum de tu nu ai folosit puterile magice? Putere magice? Ce puteri magice? Tu te rutat eu, trebuie dus tu la mami. E foarte greu. Ești bun doar la lucru, așa că mă aștept să-l faci corect. Bun, cred că n-a mai venit niciun mob. Pentru că ea nu știu ce e vrăjitoare. Ea nu știu cine e. 16. Sabrina Spellman, științoarea tronului? Și tu, habar n-ai cine ești? Nici eu n-aș fi zis mai bine. Păi atunci, ar trebui să știi că ești o prințesă. Da, ești prințesa noastră. I-a făcut patat. Numele tău e Bate Vrăjitor. Frumos nume, mie îmi place. Ajutorul tău, trolii vor putea învinge vrăjitorii răi. Deci, trolii buni, vrăjitorii răi? Exact, asta ne învață la grădiniță. Poftim, Ianica, apă. Trolii buni, vrăjitorii răi. Stai, dacă tot prințesa trolilor, de ce nu arăți ca tine? Asta, pentru că vrăjitorii ăia ticăloși au folosit magia ca să te facă frumoasă. Mi-e teamă că da. Dar nu vreau să fiu frumoasă. Vreau să fiu dezgustătoare ca tine. O să-ți arăt cum trăim noi. Și să împeți. Să fii dezgustătoare pe dinăuntru. Se pare că totul e în regulă afară. Mai dormim o noapte și vedem ce se întâmplă. Bun, și am revenit. Cărnița noastră e deja gata. Hai să ne mai punem carne. Pam, pam, pam. Sunt prințesa Bate Vrăjitor, cea care bate vrăjitori. Da, da, e timpul să înveți cum să lupți cu cel mai mare dușman în lume. Am să distrug vrăjitorii. Lasă-mă să-i atac. Bun, cineva trebuie să spună. A fost ciudat. Cum se pot face magie? Credeam că doar vrăjitorii pot asta. Vrăjitori. Și unii troli speciali răi. Asta pentru că sunt descăstătoare pe dinăuntru? Da, asta e. Lasgard, dezgustător și el. Lasgard vrea făcut magie. Magie, magie. Trebuie magie. Lasgard nu făcut magie. Nici nu ai nevoie. O să ne folosim de ea ca să atacăm vrăjitorii. O folosim să lovim chestii, nu? Nu! Vreau să spun că ea va conduce luptocul. Presupun că merge așa. Da, ține înapoi prietena. Ce facem, mami? Îi atacăm. Da.
Sabrina a devenit troll? Nu uite, n-am minți. Nu știi pe unde am fost. Te-am prins. Gustărica Sabrina. Bun, să terminăm. Noi și cam atâta cu astăzi. I-am fost Alex. Se pare că Cascade. Da. Poate să-i fac sper să apăsați pe multe like. Am văzut că ați stat 20.000 de like-uri la ultimul meu episod. Și a fost ciudat. Deci, bun, o să revenim cu Monster Legends, v-am promis, și o să revenim.